PNL este la Constanța câștigătorul alegerilor locale de la 27 septembrie pentru Primăria Constanța, Consiliul Local, Președinția Consiliului Județean și Consiliul Județean. Partidul a organizat ieri prima conferință de presă cu noul primar al Constanței, amiralul Virgil Chițac. Cu acest prilej, noul primar a vorbit despre planurile sale, dar a exclus colaborarea în Consiliul Local cu partidul PSD. După ce se vor fi formalizat procedurile de investire, noi trebuie să ne apucăm de treabă rapid. Este evident, am anunțat în timpul campaniei electorale că o colaborare în Consiliul Local cu PSD este exclusă. Este previzibilă o distribuție a mandatelor 11 PNL, 9 USR și 7 PSD. Virgil Chițac a venit și cu argumente pentru declarația sa. Acesta a explicat că timp de 20 de ani cât s-a aflat la conducere, PSD nu a înregistrat rezultatele dorite de constanțeni. De ce fără PSD? Mai spun încă o dată. De 20 de ani, PSD-ul a condus Constanța și nu a livrat rezultate niciun domeniu al vieții economice, sociale, culturale al orașului. Și toți indicatorii de calitate ai vieții constanțenilor sunt foarte scăzuți comparativ cu alte orașe sau municipii reședință de județ din țara aceasta și cred că nu este cazul să vă dau exact. În momentul în care a aflat rezultatele alegerilor, noul primar le-a promis constanțenilor că va face tot ce ține de el pentru a readuce orașul acolo unde este locul. În cadrul conferinței de presă a vorbit despre programul pe care l-a pregătit pentru dezvoltarea orașului de la malul Mării.